Oare ăsta e tron? Atenție mare, dragi prieteni, americanul acum a ajuns la o piramidă mare, la Muzeul de Louvre. Priviți aici, zona Parisului. Ia uitați-vă aici, piramida mică și piramida mare. Deci se vede extrem de bine. Aici avem o piramidă extremă din Los Angeles și, bineînțeles, după cum vedeți, americanul vizitează micul ponei din Caraibe. Cum? Era una mare, mare. Uite în partea lângă tot. Deci se vede extrem de bine. Ia uitați-vă aici. Se vede bine și, bineînțeles, camera bate către piramida mică. Am venit pe la ora 8 și jumătate ca să pot să prind soarele, pentru că dacă nu prind soarele când apune, atunci piramida prinde o altă culoare. Și, bineînțeles, totul este perfect. Tu ce faci, Rosalina? Este bine. Deci, Muzeul de Louvre la Paris și, bineînțeles, am zis să fac un video perfect din zona aceasta. Ia uitați-vă cum se vede. Se vede extrem de frumos. Uitați-vă cum apune soarele. Și, bineînțeles, forță mare, soldații universali pe la Muzeul de Louvre. Și, bineînțeles, ieșim prin piramidă. Haideți să mergem să vizităm interiorul piramidei, să vedem ce se petrece acolo. Mai departe, americanul încheie videoclipul pentru că are ceva de vizitat. Ia să vedem cum se vede prin piramidă în jos. Ia să vedem. Totul este gol. Ia uitați-vă. Ceva frumos. Trotineta rămâne pe loc. Și, bineînțeles, americanul intervine cu 700 la oră. Trebuie să intri cu vaccin acolo să vizitezi piramida interioră. Apoi o să mergem în zona controversată, unde se cântă o filarmonică 6-6. Avem aici 4 piramide care servește. Ia uitați-vă cum se vede Muzeul de Louvre. Cofii filmează pe spate și, bineînțeles, n-am tors camera pe spate pentru că nu are rost. Ia uitați-vă aici cum se vede. Se vede perfect. Ceva frumos, ceva excepțional ca să vizitezi Muzeul de Louvre la ora 12 noaptea. Atenție mare, vom intra înăuntru. Deci, americanul exact acum aici se află și mai departe vizionați. Nu vă lăsați bătuți. Muzeul de Louvre, Paris. Da, băi, ai văzut? L-ai văzut pe ăsta care înjură? Uite-l acolo. Ia să vedeți pe unde intră americanul acum. Deci, uite-te acolo, acolo. Se vede bine. Unde? Stai să vedem ce se ascunde aici. Facem scene de aici, de la Louvre. Ia fi atent. Ia uitați cât de mare este Louvre. Louvre, Paris. Se vede foarte bine. Simona, Simona. Bravo, se. Louvre, Paris. Se vede foarte bine, uitați-vă aici unde este americanul, pe zona controversată Paris. Dragi ingineri, priviți acțiunea. Americanul se învârte către nord. Acum se învârte către est. Apoi rămâne pe loc și apoi merge înainte. Acum sunt aici la această piscină. Ia priviți cât de frumos este în zona. O zonă extremă. Se vede bine. Ia uitați-vă, mergem către Arcul de Triunf la Paris aici. Este extrem de frumos să te învârți în cerc și să vezi aceste zone impecabile. Americanul se învârte în loc
Ioana, Simona. Rugare de ieri. Rugare de ieri a côté de moi. Police. Cum? Simona, Simona. Și am ajuns și aici la Castelul Peleș, Paris, la Arcul de Triunf. După cum vedeți, zona aceasta se extinde pe kilometri și bineînțeles este o zonă culturală unde se termină cu americanul. Acum vom merge direct la Tour Eiffel. Bum! Ia, l-ai văzut? Se vede tricoul ăsta de film. Micro asta. Are colaz Gucci. Ai văzut acum s-a aprins? Când ai să americanul 6-6. Uite, vezi?